Bună! Haideți să urmărim câteva produse din această comandă, produse ce au avut reducere substanțială în catalogul trecut, reducere 50% față de prețul standard. Avem aici un Time Restore, un ser, pe care l-am luat cu 49 de lei. Avem apoi alt produs Novage, crema pentru ochi, tot Time Restore, pe care am luat-o cu 23,45. Apoi crema de zi, 43 de lei. Și știm foarte bine că un set Novage este, setul acesta Time Restore în catalog este 365. Și bineînțeles, la noi se aplică reducerea de 30%, dar acum a avut reducere foarte mare. Apoi, astaxantinul, antioxidantul și extractul din afine, la 3 astfel de cutiuțe care au 30 de capsule, am primit a 4-a gratuit. Și toate 3 m-au costat 113 lei. Eu sunt obișnuită să iau antioxidanți periodic, indiferent de la Forever, de la Oriflame, de unde fie astaxantin, fie resveratrol, fie vitamine care au rol de antioxidant. Bun. Apoi, pasta de dinți cu 10 lei, un rimel albastru, Wonderlash Ultra Blue și am înlocuit taxa de livrare cu un săpun cu prună și smirnă Essence & Co. Miroase extraordinar de bine. L-am avut, l-am oferit cadou și am zis măcar acum să iau săpunul. Săpunul l-am luat la 24 de lei, rimelul a fost la 13 lei. Și pentru că în catalogul trecut am avut comandă de 200 și am luat parfumul Sofever Ecstatic pe care vi l-am arătat și l-am și la îndemână cu 35 de lei. Acesta a fost parfumul care l-am luat cu 35 de lei în urma comenzii. Și acum am profitat să iau un parfum Possess Man cu 25 de lei. Deci pe lângă comandă putem să ne alegem produse cu prețuri foarte mici. Acum nu o să ne mai alegem produse, o să ne alegem produse, dar gama este variată în funcție de inimioare pe care le strângem. În catalogul trecut și cu ce am la debutul acestui catalog am deja 172 de inimioare. Și de la 100 de inimioare putem să ne alegem produse cu reduceri substanțiale. Asta pentru toată lumea e valabil, și parteneri de brand și persoane nou înscrise, alăturate acum recent. Și apar cele două parfumuri în catalogul următor, Nordic Waters, îmbunătățite cu acorduri acvatice pentru ea și pentru el. Eu am pulverizat deja, parcă îmi place mai mult al lui decât cu patchouli pentru el. Și mă încântă parcă mai mult al bărbătesc decât cel de damă. Și acesta este catalogul care expiră pe 6 mai. O să-l vedem și în imagini descris, ofertele importante. Aceasta e ultima pagină, la 15 lei, aceste geluri de duș care nu sunt noi. Și cele două parfumuri Nordic Waters, specifice pentru vară, și pentru damă și pentru bărbat. Și o să deschidem aici la început să vedeți că fiecare parfum este 87 de lei. Pentru parfumul de damă se poate, dacă îl comandăm în coș, vom avea un mascara 5 în 1 Wonderlash cu numai 5 lei. Are pară, acorduri minerale și acorduri marine. Iar pentru bărbați
Avem altceva la ofertă, un șampon. Cine comandă parfumul, apa de parfum Nordic Waters la 87, ce conține patchouli, rozmarin și acorduri aromatice, va avea un șampon cu numai 5 lei. Un șampon din acesta Not for Men. Sunt și alte produse care înlocuiesc taxa de livrare și o să le vedem aici în imagine, pe care le adăugați direct în coș ca prețul să fie mai mic, fie o cremă un unt de corp Swedish Spa pe care l-am și eu. Apoi acest Sofiver extatic, divinul, perlele, acel gel răcoritor pentru vară sau o altă apă lejeră Love Potion So Tempting. Acestea pentru livrare gratuit. Și sunt foarte multe produse din gama duologii reduse de care puteți să profitați, pentru că este o gamă bună pentru îngrijirea părului și au reduceri substanțiale și împreună cu reducerea de comandă automat dăm mai puțin. Apoi o să vedem catalogul în detaliu. Sunt produse de machiaj, parfumuri Amber Elixir la reducere. Și dacă vom comanda un parfum în acest catalog, parfumul Amber Elixir este la 80 de lei. Dar dacă vom comanda un parfum vom avea în catalogul următor o reducere la parfumuri. Deci dacă luăm unul, automat vom avea o reducere la un alt parfum în catalogul din 7 mai. Asta vroiam să vă arăt, că eu deja am pus în coș nu Amber Elixir, ci acest Nordic Waters pentru ea. Deci Amber Elixir este la 80 de lei. A fost cerut foarte mult și prețul e pe măsură. Și vom avea un card parfumat cadou și vom avea reducere 50% la orice parfum din catalogul 7 sau din catalogul 8. Deci dacă noi ne încadrăm să luăm un parfum acum, avem reducere în catalogul 7 și în catalogul 8 la unul din parfumurile respective. Și luăm orice parfum. Acum putem să luăm orice parfum existent în catalog. Sunt multe produse de îngrijire. Cine schimbă magazinul și cumpără produse la fiecare catalog sau la 2 cataloge, automat mai sunt și anumite oferte de care poate profita. Vedeți în catalog, setul Time Restore este la 365 de lei. Deci produse pe care eu le-am luat, aveam crema de noapte bogată și n-am mai luat. Nu mi-a mai fost necesară și am și gel de curățare și nu a mai fost nevoie. Am ales numai ce este nevoie. Și o să vi le răsfoiesc ofertele principale ale catalogului. Sunt și câteva bijuterii. Interesantă este această broșă la 75 de lei cu cuarț, alamă, sticlă, piatră naturală de cuarț trandafiriu, placat cu aur roz. E deosebită din punctul meu de vedere. Și cremele sunt reduse, am văzut și în catalogul ăsta și în celălalt, creme parfumate la 26 de lei. Chiar un preț extraordinar de bun. Să nu uităm de Miss Giordani Classic la 70, cel floral la 100 și dacă adăugăm de exemplu Divin în coș, vom avea transportul gratuit. Dar mai nou mă încântă foarte mult acest Divin exclusiv la 125. Bun. Cam
Bineînțeles, apare și Good Gold în acest catalog, dar este Good Gold, e destul de puternic la 97 de lei. Are smeură, șofran, portocale, ambrox, un parfum mai puternic, iar Lucia la 57 de lei, iar un parfum plăcut cu frezie mosc și vă puteți alege câteva parfumuri în funcție de preferințe, acestea fiind cele două cu acorduri marine. Catalog valabil din 16 aprilie până pe 6 mai. Astea au fost câteva produse cumpărate. Catalogul o să-l răsfoim. Sper că ați profitat de oferta cu 50% reducere a celor 900 de produse și spor la cumpărături. Toate cele bune. La revedere!